Prezent în România imediat după Revoluție, Fundația Rudolf Walter din Germania a inaugurat în 1994 satul de copii Rudolf Walter din Timișoara. În cei 14 ani de activitate, Kinderzukunft, Fundația Rudolf Walter, filiala din Timișoara, a fost apreciată drept una dintre cele mai performante organizații ce acționează în domeniul protecției copilului. Amplasat pe o suprafață de 8 hectare, într-o zonă liniștită a orașului, satul de copii Rudolf Walter reprezintă un spațiu familial și primitor pentru aproximativ 170 de copii. Fundația asigură casă, educație și viitor pentru copiii și tinerii cu vârsta între 3 și 20 de ani ce se confruntă cu situații de viață limită, copii orfani, copii din familii aflate în dificultate, copii victime ale dezastrelor naturale și tineri dezinstituționalizați. Sprijină integrarea acestor copii și tineri în comunitatea din care și tu faci parte.